acum în, într-un preambul, într-o avantpremieră de la împlinirea a 100 de ani de la unirea Transilvaniei, Crișanei, Banatului și Maramureșului cu România, implicit ultimele provincii românești unite cu țara, implicit centenarul Marii Uniri și la doar câteva zile, trei zile de la împlinirea 100 de ani de la unirea Bucovinei cu România. Să știți că ne sunt dragi toți românii din afara granițelor țării, inclusiv cei din afara granițelor României și Republicii Moldova. Această flacără a parcurs 1000 de kilometri pe jos de la Alba Iulia la Chișinău. Cunoașteți probabil cu toții acel eveniment frumos intitulat Marșul Centenarului. Pe 1 iulie la Alba Iulia am aprins flăcări, torțe, ca să pornim pe jos după aia spre Chișinău. Am mers prin mai multe localități, prin zone, prin localitățile de importanță majoră pentru crearea României mari. Am trecut pe la Soveja, pe la Mărești, pe la Mărășești, am trecut inclusiv prin localitățile unde maghiarii sunt etnie majoritară, inclusiv ungurii ne-au adăpostit și ne-au aclamat văzând flacăra Unirii și steagurile tricolore. Ați văzut cu toții că am avut probleme în vamă, unde n-am fost lăsat să trecem prutul pe data de 28 august. Am stat în vamă două zile până pe 28 august. Am mai încercat odată, am trecut, pentru că într-un final ajunși pe 1 septembrie la Chișinău, unde urma să ne adunăm să întâmpinăm această flacără a Unirii frumoasă. Am avut și acolo impedimente, ne-au bruscat, ne-au trăit pe jos, dar asta nu contează, aceste lucruri ne face să fim siguri că acționăm conjugat așa cum trebuie, dacă îi deranjăm, atunci contăm. Prin urmare, pentru ei, guvernanții de la Chișinău, reunirea celor două state românești, reunirea acestui colț de țară cu România, este un ideal pe care deși nu pot să-l împărtășească, pentru că astfel își vor pierde funcțiile. Asta ca să explicăm din ce cauză atât de mult dau noi, însă să nu lungim aceste lucruri mai puțin frumoase, ne bucurăm să vă regăsim în această sală frumoasă, atâta lume bună, așa de frumos și așa de mulți. Știu că pregătiți acest eveniment de foarte mult timp și am onoarea să transmit această flacără Unirii, care este o replică a originalului flacără Unirii, care va fi păstrată la Muzeul de Istorie de la Chișinău, să transmit această flacără domnului primar, care să o poartă cu grijă și să amintească localnicilor despre visul nostru, care nu este deja vis, dar este un proiect prin eforturi conjugate pe care îl vom realiza împreună. Domn primar, pentru că ne aflăm în anul centenarului Unirii Basarabiei cu România inclusiv, cu siguranță o bună parte dintre dumneavoastră ați fost prezenți în piață pe 25 martie. Acea mare manifestare a generat votul istoric din Parlamentul României din data de 27 martie, care a zis clar și respectat că România va răspunde oricând dorințe organice de unire a Republicii Moldova cu România. Iar aici avem o copie fidelă, o copie care arată identic originalul, actul Unirii de la 1918, actul Unirii Sfatului Țării, organul legislativ al Basarabiei a Republicii Democratice Moldovenești, care a adoptat unirea cu țara. Poftiți, domn primar! Și ca să nu uită tânăra generație, elevii, copiii, avem aici un material didactic, o hartă istorică, harta României Mari, harta în granițele Ferești, de fapt, harta României Dodoroațe din perioada 1918-1940, unde este și Ratușul, și Drăsliceniu, și Chișinău, și Pălțul, și Capulul pe hartă. S-o purtați cu grijă, s-o arătați copiilor aceste frumoase localități. Și pentru că n-a venit singur, dacă îmi permiteți o mică abatere de la program, o bună parte dintre acești tineri alături de care a venit azi aici,
au fost și ei prezenți în marșul centenarului și muncesc conjugat voluntar pentru unire în fiecare zi. Și vreau să invit pe toți aici sus, lângă mine, pe scenă, cu aceste steaguri frumoase, să-i vedeți și dumneavoastră. De ce zic asta? Fiindcă avem un obicei, suntem un popor, dar suntem despărțiți, asta este. Cred că de voia politicii care s-au dus ani de zile, practic de mulți ani de zile. Dar a venit momentul când avem această flacără la noi în comună și cred că cu toții cei care suntem astăzi prezenți aici și care n-au dovedit să vină, este un act binevenit pentru toți noi, pentru copiii și pentru viitorul nostru. Pentru cei care tindem să avem o țară puternică, să avem, nu vreau să vorbesc de salarii mari, să avem un trai decent, să avem copii care se bucure de viitorul care l-am putea avea, fiind o țară puternică, economică, cu drepturi egale și de pline. Mulțumesc frumos! Să vă spun că sunt foarte bucuros să văd această sală plină. Vreau să vă spun că sunt foarte bucuros că avem ocazia de a fi contemporani ai centenarului Marii Uniri. Asemenea, evenimente se întâmplă o singură dată în viață și trebuie să purtăm cu grijă această onoare, să conștientizăm că trăim într-o perioadă foarte prielnică. Nu mai suntem omorâți, nu mai suntem bătuți, nu mai suntem puși la pușcărie pe 50-60 de ani pentru faptul că purtăm un tricolor sau pentru faptul că ne identificăm drept fiind români. Și totuși facem prea puțin și totuși vorbim prea puțin și totuși mișcăm prea puțin pentru unire și trebuie să conștientizăm și să spunem acest lucru. Să nu ne îmbătăm cu apă rece. Anul centenar se finisează. Anul centenar se termină, dar avem victorii frumoase și mari la activ. Cea mai mare și cea mai importantă victorie este faptul că am dat dovadă de unitate pe 25 martie în piața Marii Adunări Naționale. Au fost prezente practic toate asociațiile, practic toate partidele de Republica Moldova, în pofida orgoliilor, în pofida tuturor intereselor pe care le are fiecare organizație în mod particular, s-a pus accentul pe interesul general, cel unionist. A urmat o a doua mare victorie, a spus-o și colegul meu Ion, votul istoric din Parlamentul României. Unii ar putea spune ce importanță are. Ba da, are un mare mit promovat de ruși aici în Republica Moldova, în ghilimele de rigoare. Dar românii vor unirea. A dispărut odată cu acest vot. Nu mai poate încăpea loc de îndoială. Statul român, prin reprezentanții săi plenipotențiari prin Parlament, bun sau rău, criticat sau admirat, asta contează mai puțin. Ceea ce contează este că Parlamentul, ca organ legislativ și reprezentant al statului, a votat declarația de unire. Și atenție, au fost doar 19 abțineri din partea deputaților UDMR, care reprezintă o minoritate maghiară. Cât de cultă este această minoritate din România? Le face multe probleme românilor, încearcă să-și obțină independență și autonomie, dar totuși nu și-au permis să se împotrivească idealului național de unire. Și acum să facem o comparație și o paralelă cu ceea ce avem în Republica Moldova, în care minoritatea ne subjugă, ne calcă în picioare, găvarina normală ne zâche, moldovan baran și așa mai departe. Să avem demnitate de noi înșine. Nu pentru a-i cotropi sau a-i subjuga pe alții, dar în a ne respecta pe noi. Pentru că cei ce ne-au învățat ei pe noi, cu Pavlik Morozov și cu tot soiul de exemple în care copiii își părăsc părinții, își toarnă părinții la încăvădă ca să fie deportați, în care sătenii se părăsc unii pe alții, ura, lașitatea și orgoliul, minciuna, ne-au fost adânc împântate în sufletele noastre.
Și atâta timp cât ele vor fi cele care ne vor călăuzi gândurile și acțiunile, atâta timp vom avea mișei la guvernare, pentru că guvernările vin și pleacă. Noi le dăm puterea. Noi îi dăm jos și cu cât mai curând vom conștientiza lucrul ăsta, cu atât mai repede vom fi aproape de unire. Am fost îndemnați de prea multe ori să renunțăm la idealul nostru național în valoarea altora, a integrării europene, a stabilității, a integrității teritoriale, așa mai departe. De fiecare dată când am făcut acest lucru, ne-am pomenit într-o nouă capcană și am prelungit existența acestui stat pentru încă 4 ani, pentru încă 2 ani, un an, 3, sau cât s-au perindat aceste guvernări. De azi înainte, noi trebuie să milităm pentru un singur lucru, pentru unire. Și nu doar pentru oameni care vor veni, așa cum sunt de altfel și eu acum în fața dumneavoastră, și vor citi versuri și vor recita de pe scenă, ci asupra oamenilor care vor face acțiuni concrete, care își vor asuma responsabilități și efort. Cei care au organizat această manifestație astăzi sunt oameni demni de respect, pentru că au făcut un fapt concret. Cei care au luptat în 90-91 pentru tricolor, limbă română și independență, sunt oameni concreți. Deci să alegem, deci să identificăm și să susținem doar acei oameni care fac fapte concrete. Am avut prea mulți lideri falși, am avut prea multe persoane care s-au declarat a fi Mesia și au trădat. Nu trebuie să ne încredem în oameni, trebuie să ne încredem în ideal. Ori idealul este nemuritor și chiar dacă Ion și Doina nu mai sunt între noi, totuși începem toate manifestațiile, fără să ne dăm seama, cu piesele lor. Totuși, ei nefiind partide și nefiind organizații, au scos în stradă mai multă lume decât putem noi scoate vreodată în piață pentru vreo idee. Nici chiar aparatul administrativ, nici o guvernare nu poate să le scoată în piață atâta lume cât a mers după crez și după sentimentele naționale trezite de Ion și Doina de Teodorovici. Să nu ne fie frică și să ne exercităm drepturile, pentru că fiecare de noi este liber să spună, să vorbească, să gândească și să influențeze. Fiecare de noi are un vecin, un coleg, un prieten care încă nu este unionist, care se opune unirii. Și știm că este greu și știm că este alihamete să ne mai certăm cu ei. Dar trebuie. Trebuie să le explicăm cu multă răbdare, cu multă îngăduință, pentru că doar în asemenea fel vom reuși să facem unirea. Noi nu intervenim cu armate. Noi nu punem procurori și oaste și autonomii sub coaste, cum spuneau Ion și Doina în alte state. Noi nu cerem sub auspiciile de protecție a României să intervenim cu tancuri. Noi suntem cei cu cultura, noi suntem cei cu valorile, noi suntem cei cu neamul. Aceasta denotă faptul că numai prin unire ne vom dezvolta din punct de vedere economic, numai prin unire vom prospera ca neam și numai prin unire vom fi ceea ce ar trebui să fim. Fim puternici, vigroși. Salutări și închinăciuni celor tineri care au făcut acest drum de la Alba Iulia până la noi. Aceasta este un fapt și un gest deosebit. Însă și faptul că dumneavoastră sunteți aici într-un număr atât de mare, denotă că idealurile de unire, idealurile româniști, persistă în sufletele noastre. Ele sunt vii și de ei Domnul, care în mod mai departe, nu numai să le dezvoltăm, dar și să le facem ceva aparte, deosebit, de bază, în viața noastră. Cred eu că nu este departe acel moment când vom sărbători reunirea de facto și vom fi din nou în aceeași familie românească care, de care noi suntem de vă mulțumesc! Câteva cuvinte încă ieri, când am decis să las toate treburile personale sau ale organizației ca să fiu aici la munca noastră frumoasă de unioniști. Aceste cuvinte sunt următoarele. Dau curs invitației la Casa de Cultură din satul Ratuș, Criuleni, unde întâmpin împreună cu frații români unioniști flacăra reîntregirii Basarabiei cu România Mamă. Cred în unirea eternă a românilor. Da, genocidul stalinist urmat de aceeași politică șovină, prin care am fost mutilați în 4 generații, ne dezbânat pe noi, basarabenii,
prin văduvirea de credință, de cultură, deci. Și dacă am conștientizat această durere a incapacității noastre de a ne iubi, înțelege, armoniza, munca noastră este de a ne ierta cu o și mai mare putere. Deoarece suntem obligați să formăm o forță unionistă rezistentă, armonioasă. Să fim culți, să credem în Dumnezeu, scăpând de frica de trădare, să devenim un segment sănătos, civic. Acele forțe care urmăresc accederea la putere prin mișcarea unionistă să fie ajutate de Dumnezeu. Iar dacă nu vor face față prin munca în viitorul Parlament, va fi strict problema lor de conștiință și de loc a noastră, a unioniștilor, care vom alege cu inima. Partea noastră de revendicare a drepturilor de români ne-o asumăm prin muncă înălțătoare, iar discuțiile despre cine și cum dorește să profite nu ne privesc și nu ne vor dezbina. Noi știm calea noastră. În adevărul adevărat, suntem aceeași țară, România Mare, pe care o vom readuce în vechile hotare, trasate de Dumnezeu, sfințite de sângele străbunilor, precum și a eroici și al eroicilor combatanți ai războiului ruso-român de pe Nistru, provocat de Kremlin în 92. Le voi mulțumi cu fiecare nouă ocazie eroilor în viață care au revenit ca după un infern din acel măcel de la Nistru. Am venit să-i îmbrățișez pe toți ca unul. Am venit să-i felicit frații unioniști pentru că avem printre noi eroi vii, puternici precum stejarii, frumoși la suflet și la chip. Am venit să mă felicit pentru onoarea de a-i cunoaște personal. Am venit să ne felicităm reciproc cu ocazia centenarului Marii Uniri, care la fel ne-a trezit din somnul conștiinței, unindu-ne pe veci. Am venit să cer iertare tuturor, dacă personal sau împreună cu cei 180 de colegi de la Uniunea Scriitorilor de Limbă Română, de pe ambele maluri de Prut, am reușit prea puțin în lupta unionistă. Mulțumim! Bună ziua, domnul public! Sunt mândru de faptul că sunteți astăzi alături la un eveniment istoric, un eveniment care ne caracterizează ca națiuni și cu acest prilej am primit foarte multe mesaje de la prietenii noștri de România care colaborăm de ani zile. Am primit un mesaj de la domnul Ioan Roman, primarul Comunii Vișoara, care suntem înfrățiți în 11 decembrie 2011. Un mesaj de la despărțământul Astra românilor de pretutindeni din Iași. Am primit mesaj de felicitare la primarul de apundul Brăgăului, Doru Crisan. Deci, o să vă dau știri doar numai la o parte, că mesajele sunt cam toate aceleași, dar v-am spus de la ce ne-au parvenit. Proces de unire a tuturor regatelor românesc într-un singur stat național românesc. A început în anul 1918 și, în primul rând, cu unirea Basarabiei cu România, la 27 martie 1918. Mai apoi s-a petrecut unirea Bucovinii cu România la 28 noiembrie 1918, iar la final, la 1 decembrie 1918, are loc unirea Transilvaniei, Banatului, Crișanii, Maramureșului cu România. Mai iertați, mai poți. Dar noi nu ne putem uni aici, într-o palmă de pământ. Asta mă doare. Astfel, cele trei unii formează împreună Marea Unirii de la 1918, care anul acesta este celebrat ca centenar 1918-2018. Prilejul acestei aniversări a 100 de ani de la Făpturia Marii Uniri, membrii Asociației Astra, Despărțământul Mihai Cogălnicianu din Iași, vă urează dumneavoastră, membrilor comunității din localitatea Ratu, Raionul Preuleni, multe reușite în activitate, sport și sănătate de plină, la care alăturăm urarea tradițională de inima noastră românească. La mulți ani, România, la mulți ani, români!
Vreau să vă salut, sunt Valeriu Mocanu, președintele unei organizații culturale, adică unei asociații culturale care se numește Academia Națiunii Române. Deci nu e Academia Eu sunt președinte fondator, președinte de onoare este maestrul Nicolae Bodgros. Îl salutăm și pe el cu această ocazie. Am venit cu vreau să-l invit pe domnul primar al Comunii Drăsăceni, Buzu Petru. Mi-a făcut plăcere să vă cunosc. Sunteți un luptător pentru reunificare. Faceți tot posibilul ca toți locuitorii din comuna dumneavoastră să vă urmeze. Din acest motiv, sunteți prima persoană care sunteți decorat cu diploma Centenarul Marii Uniri a Academiei Națiunii Române, în semn de înaltă prețuire pentru contribuție la trezirea sentimentului de dragoste față de neam și țară, de unitate, de respect față de valorile culturale și spirituale ale Națiunii Române. Deci semnat astăzi localitatea satul Ratuș din Basarabia Română. Domnul director al Casei de Cultură, Petrușca Petru. Așa. Deci nu vă găseam unde sunteți tot alături. Deci același text și vă urez și eu din partea organizației, din partea Academiei, din partea unioniștilor, deci încerc să spun al tuturor unioniștilor, mult succes și multe realizări frumoase în activitatea pe care o depunem. Deci același text cu aceleași mențiuni. Părintele paroh Ion Marian. Am fericirea să-l cunosc pe părintele paroh de mai mulți ani. Am fost repetat de rândul la acțiuni unioniste și această diplomă, să vă zic, a întârziat prea mult, dar să știți că e o ocazie cea mai potrivită, tocmai în ajun de centenar și tocmai în localitatea unde păstorește dânsul, deci păstorește din Oreaș. Toți românii care țin la neam și la țară. Deci e același text pentru Sfinția voastră. Și vă doresc multe realizări frumoase și să păstoriți în continuare cu multă evlavie și să aveți rezultate, dacă sunt destule, și vă urez și mai multe. Trăiască România Mare! Domnul Vasilie Fros. Consilier local de Drăsăceni, care este și organizator al acestui eveniment și este organizator al multor evenimente similare. Îi doresc multe sănătate, multe divertie, multe față pe fie, multe față pe față bine și multe realizări frumoase pe viitor. Distinsa doamnă Diana Ciugureanu, care este foarte activă în sala aici, fața dumneavoastră, și este președintă a Uniunii Scriitorilor de Limba Română. Din acte de angere, cu mult respect, am fost împreună la foarte multe evenimente. Are o energie colosală pe care o varsă mereu în
în direcția celor care sunt destinați, deci să o recepționeze. Deci același text pentru doamna Diana Ciugureanu. Domnul Ion Leașenco. Președinte al Blocului Unității Naționale, un om cu multă energie, care activează, își activează pe această rând de foarte, foarte mulți ani și de acum s-a încărutit un pic barba, mă uitat. Deci asta e un semn că se muncește și se dăruie completament. Deci, vă vrem mult succes și multe realizări frumoase în continuare. Dacă îmi permiteți, vreau să zic că domnul Mocanu este nelipsit, practic, de la acțiunile unioniste, unde poate și dumnealui să ajungă, cântând voluntar piese foarte frumoase, patriotice. Nici nu trebuie să-l chemăm, domnul Mocan știe toate evenimentele și vine la toate evenimentele din listă. Mulțumesc foarte mult, vă doresc foarte mult. Domnul Vlad Bilețu. Un tânăr care nu știu dacă se poate caracteriza în câteva cuvinte. Este plin, încărcat cu energie pozitivă, pe care o emană în fața tuturor și pentru toți cei cu care colaborează și cei cu care ține contact. Deci, ne dorim, dacă Vlad, președinte, este președinte a ODIP, onoare, deci organizația, onoare, demnitate și patrie. Deci, și ne dorim mult succes pe tărâmul unionist pe care l-a ales și să ai multe realizări frumoase, împreună cu frumoasă echipă pe care o conduce. Frumoasă din mâna Juliu România. Mulțumesc frumos, ne-am întâlnit întâmplător în fața monumentului Ștefan cel Mare. Pe atunci nimeni nu știa unul de altul, dar ne-am descoperit, aveți un talent de a fi prezent la toate manifestațiile și vreau să vă spun că vă așteptăm pe 1 decembrie la ora 10 la Cimitirul Eroilor Românii Chișinău să începem manifestația cu cântarea dumneavoastră. Cu multă plăcere, mulțumesc frumos! Plină de energie este în sală, în rândul întâi aici, care se cheamă Larisa Munteanu. Deci, nu vreau să spun multele regalii pe care le are, dar doar o numesc ca româncă unionistă, care se dăruie completamente, da, curaj, da, curaj, dar și nu numai, deci multe, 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 multe activități care le face doamna Larisa Ombureanu. Deci, vă mânez această frumoasă diploma, o jubileară și vă doresc mult succes în continuare și multe realizări frumoase. Este un bărbat al neamului care se numește Vladimir Ursu. Este cu vreodată strană, nu este, da. Deci fără el, practic, nu se întâmplă nimic din domeniul unionismului. Găsește mereu timp, fiind ocupat cu alte chestiuni zilnice și găsește mereu timp pentru a participa și a pune umărul la organizarea activităților unioniste. Deci, v-am numit la fel, român unionist.
Mulți ani, sănătoși și cu multe realități frumoase! Trăiască! Trăiască! Trăiască și nicorească! Moldova, Ardeal și țara românească! Trăiască! Nu am luat toate persoanele care au pus umărul, au pus fiecare în felul său umărul la activitățile unioniste. Dar o persoană este aici, un vechi prieten de-al meu cu barbă căruntă, un tip care stă în rândul al șaselea, al șaptelea, se numește domnul arhitect, șef al sectorului Botanica, unionist român, Iurie Casap. Vă invit să vin aici, pe momentul de așa ducă mă frumoasă. Ne cunoaștem din 1989 sau 90. Deci cam așa când am avut primul contact și am simțit că este un mare unionist. Dar atunci nu se putea așa. Mulțumesc și eu foarte mult. Deci asta e latura... Am venit ca tine, scumpă Alba Iulie, să mă-n fie sănătate și să te sărut. Am trecut cu greu printre sârma cea ghepată care stă și ne semară peste mari de prut. Mulți ani să trăiesc, scumpă Alba Iulie, căci Marea Unire ai înfăptuit. Ce frumoasă ești, ai o luna Iulie, soarele și luna plângă din argale său. E frumos, cu parfum de la Moldova, îți aduce limba dulce peste munți Carpați. Când ești schios, îți cunoaște bine vorba, locul și cu obiceiul, căci suntem bunari. Mulți ani să trec, cum de Alba Iulie, căci Marea Unire ai învăluit. Ce frumoasă e, dar luna Iulie, și luna plângă din argale său. O sută de ani au trecut de la Unire, dar și mor cu glumă vesna vasca navia. Noi se pară, părinți, copii, fraților lor, pe pământul nace care în robie stă. Mulți ani să trăiești, scumpă Alba Iulie, căci Marea Unire ai înfăptuit. Ce frumoasă ești, al luna Iulie, soarele și luna plângă din Ardealul Sfânt. Mulți ani să trăiești, scumpă Alba Iulie, căci Marea Unire ai înfăptuit. Ce frumoasă ești, ale luna Iulie, soarele și luna plână din Ardealul Sfânt. Să ne unim, ia mama și tara, să ne iubim și viața bună, să ne opăzim, să ne opăzim. Țară, mamă, vreau să vin acasă, dar
mă țin de vrăjumașii nou ca lor. Ca să unde mama tată, să-i mai văd niciodată, alătață, Doamne, basta radia. Frați și surori, să ne unim, iar mama și tara să ne iubim, și viața bună să ne umăzim, să ne umăzim. Doamne, vreau să piară toți dușmanii, să revin la mama scumpăra, s-adun soarele în țară, ca să lumineze iară, arată-ți-o, Doamne, basta radia. Ai face soror, să ne urmim, iar mama și țara să ne iubim, și viață bună să ne păzim, să ne păzim. Fică basta radie nu pune, noi te așteptăm acasă, fata noastră cea frumoasă, fata noastră, Doamne, basta radia. Ai face soror, să ne unim, iar mama și tata să ne iubim, și viața bună să ne păzim, să ne păzim. Vă frați să-l întinde pora mare și apoi pe vești să ne unim. S-a gândit tine portare și un nou mânie mare, arătați-o, Doamne, basta radia. Frați și surori să ne unim, iar mama și tata să ne iubim, și viața bună să ne păzim, să ne păzim. Așa să rog să ne unim, iar mama și tata să ne iubim, și viața bună să ne păzim, să ne păzim. Mulțumesc foarte mult! Am fost fericitul participant, singurul de altfel din toată zona Moldovei, din dreapta și stânga Prutului, care am participat la 3-a ediție a Marșului Național Avram Iambu. Deci în timpul ediției din 2016, în municipiul Brad, care se află la 6 km de mormântul eroului național Avram Iancu, am compus melodia unui cântec patriotic. Iar în casa, în satul Zdrapț, din comuna Crișor, județul Hunedoara, în casa ospitalieră a unei poete populare născută la 1936, care vede foarte bine fără ochelari, aude foarte bine, mai bine ca mine. Și, deci, în casa ei, în carieră, am scris versurile la cântecul Deșteptarea Mândrii Națiuni, pe care l-am lansat în același an, 2016, la mormântul lui Avram Iancu, la Țievea, în fața mormântului, în fața Bisericii Acoperimentului Maicii Domnului. La Puier și la Tarabot, profesorul universitar Țigan Duja. Doamne, dă o rază blândă la români, căci suntem creștini, nu mai suntem păgâni, să cinstim eroii dacii noștri buni, că e deșteptarea mândrii națiuni. Noi destul am stat în amorțire grea,
venit azi timpul să ieșim din ea, Doamne, de o rază vândă la România. Păi suntem creștini, nu mai suntem păgâni, să cestim eroii, dar și noștri buni. Că e deșteptarea dintre națiuni, hai să rog și frați că nu-i timp de pierdut, și toți împreună s-o de la început, Doamne, de o rază vândă la România. Că suntem creștini, nu mai suntem păgâni, să cestim eroii, dacii noștri buni, că e deșteptarea dintre națiuni. Țară soarele peste țara mea, îi jurăm credință și unim pentru ea, Doamne, de o rază vândă la România. Când suntem creștini, nu mai suntem păgâni, să cestim eroii, dacii noștri buni, că e deșteptarea între națiuni. Spiritul martirilor vește fiurile, să cestim eroii, dacii noștri buni, că e deșteptarea între națiuni. Doamne, de o rază vândă la România, căci suntem creștini, nu mai suntem păgâni, să cestim eroii, dacii noștri buni, că e deșteptarea între națiuni. Mulțumesc foarte mult! Trăiască România mare! La ora când cobor legat în fiare, să-mi spășesc o sânda cea mai grea, cu fruntea slavă strig din închisoare, nu-s vinovat față de țara mea, nu-s vinovat că i-am iubit lumina, curată, cum în suflet mi-a pătruns, nici că vrăjmașii i-au predat grădina și că sutașii cu asta i-au pătruns. Nu-s vinovat că-mi place să se prindă rotundă, ca o horă țara-n prag, și că-am primit colindători în tindă, cum din bunic în tată mi-a fost dat. Nu-s vinovat că toamnele mi-s pline, cu tot belșugul, de la vin la grân, nici că-am chemat la prag pe oricine, cât m-am știut picheile la brân. Dacă am strigat că hainele ne fură, adâncul, corpul, cerul stea cu stea, și sunt a noastră bine de la gură, nu-s vinovat față de țara mea. Nu-s vinovat că am îndârjit șacalii, când am răcnit cu sufletul durut, că nu dau un ceahlău pe toți uralii, și că urăsc hotarul de la prânt. De aceea, în cobor, legat în fiare, împovărat de vina cea mai grea, cu fruntea slavă, gem din închisoare, nu-ți vinovat față de țara mea. E iar din ce-mi plăcut, și alba iule ne cheamă, ne dai prutul, Doamne drag, trăindu-o secol într-o dragă. Mă rog de tine pentru frați, păzește, Doamne sfinte tare, de lide proști și îngânfați și măgărească aminejare. Istoria acestui plai, ce adunată din părâne, păsește, Doamne, de vandal, de venetici porniți o râne. Păsește, Doamne, acest popor, de învățat ce pupă banul, văzând și patrie, și dor, și limba în care îmi ciolam. Păsește, graiul strămășesc, de mamurtism și spurcăciune, păsește, graiul și nevoți, ajuns român. O Românie pe pământ și-o Basarabia la lume, mă rog pe tine, Doamne Iisus, le dă-le ea o singură mântă. S-a ridicat istoria în picioare la început de iarnă și de veac și-a decretat maiestoasă în frac, de azi carpații nu mai sunt votare, căci pe-a dat ce-i străveche vatră, ceea ce astăzi voi numiți Carpați, sub mâini de frați, întise către frați, îmbrățișare minunară în piatră. Acest ucaz meniți alunge ulii și norii de pe celul românesc, a strâns într-un eran sărbătoresc pe fiii țări în poala albei iulii,
Și unde a intrat Mihai Viteazu cu tot alaiul său voievodal, intra la fel de triumfar poporul ce își cotea din jug rumazul. Și mulțumim că România e mare și că în viitor la fel va fi, prin sfânta voia lui și către o zi s-a ridicat istoria în picioare.
Să nu mai
crezul înaintașilor noștri. Suntem români și punctă. Acolo, în friguroasa zare,
Din drobul mut al lacrimii, ocnașii scot și astăzi sare și nu mai dau de fundul ei. Din Basarabia vă scriu, dulci frați de dincolo de Prut, vă scriu cum pot și prea târziu, mi-e dor de voi și vă sărut.
Primar, vă știu că vă numiți Petru Buză de la Dreslicene, a luat sfârșit acest eveniment frumos, am dansat Hora Unirii, am avut foarte multe emoții, dar ne povestiți și dumneavoastră un pic despre acest eveniment foarte frumos care a avut azi loc la dumneavoastră. Vreau să spun că este un eveniment destul de bine, a fost un eveniment destul de bine organizat, care s-a organizat de directorii caselor de cultură. S-a organizat de 2-3 săptămâni, se organizează, se așteaptă acest eveniment. Este un eveniment unde nouă ni s-a mânat flacăra Unirii, este un simbol al Unirii, este o bucurie, cred că, pentru localitatea noastră, este o datorie, în primul rând, a administrației noastre ca să facem, ca să primim această flacără și să transmitem copiilor noștri, familiilor din comuna noastră. Cred că totul a mers destul de bine, au evaluat colective, am avut domni profesori care au ținut careva discursuri destul de înflăcărate și frumoase privitor la Unirea, care este destul de binevenită, cred că așteptată, inclusiv și în Dresliceni, fiindcă Dresliceniu este un sat vechi, comuna de Rezești, un stat care ține la tradiție, care ține la obiceiuri, care ține în primul rând la neamul nostru românesc. Mulțumesc și ne arătați ce ați primit în dar, că acum cu camera, când v-au mânat, ați fost pe scenă și a fost departe, dar acum să le vadă toți, să le vadă toți mai de aproape. O diplomă privitor la centenarul anului acesta, 100 de ani de la Marea Unire. Am primit Actul Unirii, în 1918, destul de bine copia originalului, cum înțeleg eu. Foarte reușită. Și ne laudăm ambii. Aici vă ajut să țin, da. Așa. O hartă a României Mari, unde sunt inclusiv este satul Ratuș, satul Dresliceni. Am pasat, se regăsesc pe această hartă. Adică o Românie Mare, deja. Trăiască România Mare! Trăiască România Mare! Mulțumesc mult! Și Doamne ajută!